Gabriela Ștefănescu a aflat că are probleme cu tiroida în urmă cu 12 ani. A început să se simtă obosită și parcă nu mai avea aer. Nu a dat importanță pentru că a crezut că este doar oboseala din cauza muncii. Pe zi ce trecea mă simțeam tot mai obosit. Aveam impresia că orice aș face în casă sau la plimbare sau asta, obosesc foarte mult. Simțeam nevoia să dorm și nici somnul de noapte nu mai era un somn odihnitor, era un somn, mă trezeam din somn cu senzații de sufocare, de amețeală, nu mai eram eu cea care eram până atunci. Așa că a decis să meargă la medic. Acesta i-a recomandat să meargă să facă mai multe analize. În urma rezultatelor, Gabriela a fost trimisă la endocrinolog, de la care a aflat după un alt set de analize că are hipotiroidă. Cu timpul am ajuns să fac de la hipotiroidă și de la tiroida autoimună, am ajuns să fac gușă polinodulară, am ajuns la operație pentru că nu au fost în timp tratamentul corespunzător și analizele n-au fost chiar toate în timp util. Am ajuns la operație, m-am operat de tiroidă și în momentul ăsta fac tratament. Simptomele care ar trebui să grăbească vizita la medicul de familie și care pot semnala o hipotiroidie sunt oboseala neexplicată, lipsa de energie, piele uscată, constipație, față umflată, intoleranță la frig, creștere în greutate și probleme de memorie. Principala cauza hipotiroidismului o reprezintă cauza autoimună. Prevalența ei poate să ajungă până la 3% la populația adultă. Ea este cu mult mai frecventă la femeie față de bărbat. Cel mai frecvent sediul leziunii este la nivelul tiroidei. La femei, hipotiroidismul poate provoca dereglări menstruale sau infertilitate. Specialiștii susțin că în Europa între 3,5 și 5,5% din populația adultă suferă de hipotiroidism. Populația țării noastre este undeva la 19,2 milioane de oameni, dintre care cei de vârstă adultă sunt în jur de 16,2 milioane, înseamnă că cel puțin 720.000-750.000 de pacienți cu hipotiroidie pot exista în România. Unii medici susțin că pe parcursul unei vieți, o persoană are cam 50% șanse să facă un nodul tiroidian. Pe lângă aceste analize, câteodată nodulii tiroidieni nu se depistează decât în urma unei ecografii tiroidiene. Deci e posibil ca o persoană care are simptome și nodul tiroidien să aibă analizele relativ ok. Și e bine ca totul să fie dublat și de o ecografie. Ce știi despre tiroidă? Informează-te! Este numele campaniei organizate de Asociația Pacienților cu Afecțiuni Autoimune, cu ocazia Zilei Mondiale a Tiroidei. Ne dorim prin această campanie să atragem atenția asupra simptomelor și să le spunem oamenilor că dacă au aceste simptome, e bine să meargă la medicul de familie. Odată cu campania lansăm un chestionar privind simptomele de hipotiroidism. Bineînțeles că chestionarul e doar un pas. În cadrul campaniei a fost lansat și un chestionar online. Rolul lui este să ajute oamenii să înțeleagă dacă simptomele observate indică o afecțiune a glandei tiroide.